Al mai făcut priză pe minge? Ieși de acolo, băi! Ieși! Unde-i jucăria? Unde-i jucăria? Caută jucăria! Bravo! Acum doar într-o sportă. Da, de aceea sunt din fotbal american. Exact. Unde-i jucăria? Rufus! Jucăria, uite jucăria! Prinde jucăria, hai! Prinde jucăria! Prinde jucăria! Mama, asta e... Prinde jucăria ta, Rufus! Prinde jucăria la alma, uite jucăria! Hai, prinde jucăria! Nu mai poți! Ce-ți arma poate? Stai, ce faci, stai? Ce fă băiatul? Ce fă băiatul? Asta nu l-ar vrea niciodată. Hai, vine. Rufus! Alma, ne mai dai și nouă mingea să vă aruncăm? No. Nu știe de-astea? No, dar nici nu se gândește să... Prinde jucăria! Prinde jucăria! Prinde jucăria! Eu de-aia nu iau, știi, cu minge sau ceva de acasă. Așa, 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 ia. Rufus! Ia uite aici! Ba! Bravo, bravo! Hai! Hai, acum nu mai vrei minge, vrei alta? Ador, ador. Hai, hai, hai! Ador. Uite, uite. Asta e un pat. Ia. Uite că arată. Ce e asta? Bă, ce timp cum așa? Ce timp cum așa? Mare federație? Da, mă, dar tu are cât? 3 luni? 4 și, clar, bă. Da. Da, că se înalță pe aia. Ei, mai bine. Ce stau oricum, stau pe gândire. Nu e. Hai, da. E bun. Bravo, da. Hai. Frate, că știu eu. Îi faci de-alea.